Ne apropiem cu mare bucurie și cu mare smerenie de aceste sărbători ale nașterii Domnului Iisus Hristos, unde ne aducem aminte că în urmă cu 2000 de ani Dumnezeu s-a înomenit pe sine ca să ne îndumnezească pe noi. Dumnezeul veșnic, infinit în timp și spațiu, a venit și s-a limitat în pântecele Mariei. Dumnezeul acesta minunat și glorios a venit și a luat chip nu doar de om, ci chip de rob, s-a umilit, s-a făcut asemenea nou în toate lucrurile, până la moarte și încă moarte de cruce. Acesta este Dumnezeul gloriei, acesta este Emanuel, Dumnezeu este cu noi, nu doar că s-a întrupat Dumnezeu, că dacă se întrupa Dumnezeu, probabil ne-am fi speriat toți, a venit Dumnezeu să-și facă curat în creație, nu, a venit Dumnezeu pentru noi, cu noi, ca să ne ajute în toate slăbiciunile noastre. El este Emanuel. Sigur că de aceste sărbători vom auzi toți multe mesaje despre Maria, despre prunc, despre magi, despre steaua, despre păstori, despre îngeri și așa mai departe, dar parcă din ce în ce mai puțin auzim mesaje despre Iosif. Iosif este un erou necunoscut. Iosif este un erou uitat, pus în umbră, parcă este vioara a doua. Cu toate astea, Iosif este primul bărbat în Noul Testament despre care Duhul Sfânt menționează că este un bărbat neprihănit. Este un bărbat neprihănit și spre deosebire de ceea ce credem noi când auzim despre cineva că e neprihănit, ne gândim, băi, un om de la sfânt, un legalist de la un om dur cu păcatul, un om de la sânge lasă în spate, când e vorba de sfințenie. Când te uiți la Iosif, bărbatul ăsta neprihănit, îți dai seama că nu asta este ideea unui om neprihănit. Prima mare caracteristică a unui bărbat neprihănit este că are o inclinație specială spre milă, are o inclinație specială spre milă, spre bunătate. Măcar că putea să o ia pe Maria și să o ducă și să fie ucisă cu pietre. Zice Biblia că omul ăsta a vrut să o lase pe ascuns, să nu o facă de rușine în fața lumii, mai bine să sufere el o cara, să creadă toată lumea că el a fost la care și-a bătut joc de ea și ea e victima și că el fuge de responsabilitate. Așa gândește un om neprihănit, o înclinație specială spre milă. Un om neprihănit este un om care știe să administreze marele ofense, fără tam-tam, fără gălăgie. Nu repede le pune pe TikTok, orice nu-i convine, gata, să știe toată strada, să știe toată planeta, repede pe Facebook, toate neamurile, le scrie pe toate gardurile și pe cer să le vadă toți. Nu! Un om neprihănit este un om care are Duhul lui Hristos. El nu se va lua la ceartă, nu îi se va auzi glasul pe ulițe, nu va stinge un fitil care fumegă. Ăsta este Duhul lui Hristos. Câtă diferență între Iosif, soțul Mariei, și Iuda din cartea Geneza, care când a auzit că noră sa, pe nume Tamar, a rămas însărcinat, a zis, scoateți-o afară, să fie arsă de vie. Geneza 38. Chiar el trăise cu ea. Și el nu și-a dat seama. Duritate. Da, păcatul e păcat. Duritate. Când încolo, chiar el era cel care a trăit cu ea. Iosif este un bărbat neprihănit și are o înclinație specială spre milă. Aduceți-vă aminte că Vechiul Testament începe cu un cuplu care n-ascultă de poruncile lui Dumnezeu și pentru asta păcatul, moartea intră în lume. Noul Testament începe cu un cuplu care ascultă de poruncile lui Dumnezeu și pentru asta binecuvântarea, iertarea, mântuirea intră în lume. Vechiul Testament începe cu un bărbat care își acuză soția și zice, ia-i de vină, femeia care mi-ai dat-o, ia-i de vină. Noul Testament începe cu un bărbat care o acoperă pe Maria și îi protejează imaginea, să nu o facă de rușine în fața lumii. Fraților care mă ascultați, să fim lei cu noi și miel cu ea. De multe ori noi bărbații suntem așa de sensibili și vrem să fim miel cu noi și leu cu ea. Invers, frate, invers. De aceste sărbători să fim miel cu ea și leu cu noi și Dumnezeu să ne ierte ori de câte ori n-am avut Duhul lui Iosif și să învățăm de la acest Iosif care nu vorbea limbi, nu era umplut cu Duhul Sfânt, era înainte de cruce și totuși a dat de o vadă, de o blândețe și de o puritate a inimii care ar trebui să ne încurajeze ca să luptăm pentru familiile noastre. Și da, poate aș mai spune un lucru. Spre deosebire de ceea ce cred unii, că dacă ești neprihănit, nu vine nenorociri, nu vine încercări. Iată doi oameni neprihăniți, Maria, o fată neprihănită, pură, o fată curată, smerită, credincioasă, Iosif, bărbatul ei neprihănit. Iată prin ce drame trec, iată prin ce încercări, prin ce ispitiri și da, oamenii lui Dumnezeu, cei neprihăniți poate să treacă prin încercări teribile, dar există un mare dar.
Celui neprihănit îi răsare o lumină în mijlocul întunericului. Și când era pe buza prăpastiei, Domnul trimite o revelație. Domnul trimite un înger și spune, nu te teme. Și ăsta să fie mesajul pentru tine. Indiferent prin ce treci, ca și cuplu poate, indiferent prin ce încercări, ce ispitiri, ce drame treci, nu uita, dacă ești a Lui, Domnul va interveni. Și mă rog ca de aceste sărbători Dumnezeu să intervină în viața ta, să fii bărbat neprihănit, să fii o femeie neprihănită. Și dacă ești necăsătorită și vrei un Iosif, fii o Marie. Și mă rog ca Domnul să ne binecuvânteze pe toți cu pace. Amin.